Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de reacție pe acest canal, da, pe canalul nostru principal. Deci, înainte să începem și videoclipul, v-aș ruga să dați voi pe așa de like și subscribe, să strângeți suma de 3 like-uri la acest episod, dar vreau să facem o poveste a abonaților pe Topicraft. Deci, dacă vă place cum se aude povestea abonaților pe Topicraft, vreau să la suma de 5 de like-uri să vă facem un episod. Deci, să și pentru a vă chiar acum. Hai! O să dăm mai încet și să dăm drumul la reacție. Uitați-vă, auziți? Ia uite-l pe Sinner. Sinner avea... nu, cred că vedeți. Cred că în aprilie 2016 a început Sinner, prieteni. În mai acum. Mamă, deja de... Nu mai se oprește Sinner și Insanity. Putea apărut și Zasami, prieteni. A apărut și Zasami. Deci, e chiar de așteptat. A apărut. Cum îl vedeți? Oh, și-a crescut Zasami, poate să le ia pe Insanity. Deci poate să le ia pe Insanity. Dar pe Sinner. Da, e și Sinner, că nu poți. Oh, ce l-a luat Zasami și a început și domnul Nociv. A început și domnul Nociv și a scăzut Sinner. Și a venit Insanity și l-a trecut pe Sinner. A apărut și Silent în iunie 2017. Uite că a apărut și Nociv, n-am mai văzut din Nociva, nu? De pe Silent, august 2017, Silent a început să crească. Și l-a luat pe Nociv. Bravo, Silent. Poate să dea pe Zasami și cred că îl ia. Îl ia pe Zasami, l-a luat. Dar Nociv e ca un mic copilaș, Nociv, n-are cum. Nu prea de o nouă abonați, deci să ne gândim și noi că am 9 abonați, da. Nu cred că e destinul să fac YouTube. Nu cred că este. Am prea multe videoclipuri vizionări. Am 600 și ceva de vizionări. Dacă o să faceți mai de 1000 de vizionări, ar fi destul de perfect. Hai să vedem. A apărut și Alex. Nu? Foarte bine. Știu că ia uite că Nociv l-a luat pe Zasami și Sinner și Silent. Nu cred că este. Octombrie 2018. Deja noiembrie 2018. Cum vedeți acum în imagine, are 423 de ceva. Aici să punem un pic pe pauză, deci vreau să vă arăt. Deci cât are acum Insanity? Are 441.373 de abonați. Cât are Insanity? Sinner, bă, când a început Sinner, era pe primul loc. Și acum a căzut pe 2. Nu știu... Dacă Sinner... Deci Sinner a fost pe prima poziție. Acum a revenit Silent. În iunie 2017 a revenit Silent. Deci, e ok. După a venit și Nociv, a venit și Zasami. Și după a venit și Alex Blue, care are nu prea mulți abonați, zic eu. Nu prea are abonați și vă rog, abonați-vă și Alex, nu? Chiar acum. Și să continuăm seria de reacție. Dacă vă place această serie de reacție a povestea abonaților, vă rog să mă scrieți pe troll ca să mă facem încă un episod de seria de abonaților, căutarea abonaților pe Topicraft. Și vreau să... Cred că în episodul următor vreau să facem ceva. Nu vă zic. Nu, mai bine nu vă zic. Ce vreau să facem? Mă, hai că vă zic. Să facem un challenge. Deci cum se aude clar, să facem un challenge. Să facem un challenge. Cum joacă românii pe Brawl Stars. Cum joacă youtuberii pe Brawl Stars. Și de ce să ghicim care este Zasami, Silent, Nociv sau cu trofee. Cred că e mai bine cu trofee, dar în episodul următor. Deci, stați pe fază. Hai, intrăm să vedem. A trecut Nociv pe Silent.
Ce serie de reacționăm avem la videoclipul? Povestea abonaților, văzut în continuare. Ia să vedem pe Topic Craft. Zasami. Zasami. Poate le apar acum pe Silent. Aș râde dacă ia pe Silent, dar... Ce s-a dus nociv? Și Sinner! Și Sinner! Și Sinner! Și Sinner, prieten! S-a dus Sinner 22! Către Infinity! Wow! Da, Silent! Nu cred că n-are. Bravo! Foarte bine că s-a dus. Sună de bine că de pe fundal, nu știu dacă e și muzica aici, am auzit și eu, deci... Să fie așa, să se treaba. Sinner, Sinner, hai Sinner. Și am revenit cu aici cu episodul, vedem. Da? Cam asta a fost și povestea abonaților, cam asta a fost și episodul, cam asta a fost și tot. Sau nu? Nu, asta n-a fost episodul. Vreau să mai facem ceva, tot cu seria abonaților. Da, este abia așa. Eu am fost David, sper că v-a plăcut acest episod. Următorul episod vreau să facem un challenge și știți ce challenge, toate cele bune, să aveți și voi în continuare. La revedere! Pa, pa!